Așa cum vă aminteam puțin mai devreme, punem punctul pe imobiliare la această oră, e 9:30 și avem niște dileme clasice pentru cei la început sau la start, să le zicem așa. Bloc nou sau vechi, garsonieră sau apartament de 2 camere, renovat sau nu. Multe întrebări care poate sunt în capul nostru sau al vostru, așa că eu zic să le despachetăm cu exemple concrete și ca să nu dați greș cu prima investiție, aici mă ajută Mihai Dinică, pe care l-am la telefon. Bună dimineața! Bună dimineața, bună dimineața! Bine ai revenit la Joy FM. Sper să facem lumină în cazul acesta și să vorbim, iată, pe aceste subiecte de interes pentru cei la început de drum. Aș începe cu prima întrebare, pe care am și menționat-o cumva la intro ăsta pe care ți l-am făcut, și anume, bloc nou sau bloc vechi? Tu ce ne recomand să alegem în 2026? Corect, e o întrebare foarte bună și probabil multă lume și-o pune în minte în momentul în care vrea să cumpere un apartament. Și aici, cel mai probabil din cauza prețului, pentru că blocurile noi cumva au luat-o un pic, au luat-o în avânt, așa, cu niște prețuri mai ridicate. La sănătoasa. Da, au luat-o la sănătoasă, exact. Și începem să ne punem întrebarea dacă mai are sens bloc nou sau mergem către bloc vechi. În primul rând, prima întrebare pe care trebuie să ne punem este pe ce perioadă de timp vedem investiția respectivă. Dacă o vedem pe 5-10 ani, sau o vedem pe 30. Pentru că dacă luăm într-un bloc vechi și investiția noi o vedem pentru 10 ani și anume pe 10 ani să revindem apartamentul respectiv și nu, poate să facem exit sau să luăm altceva, atunci are sens într-un bloc vechi. Dacă ne ducem către 30 de ani și vrem o venit pasiv când o să fim la pensie și ăsta să fie apartamentul, atunci nu prea are sens blocul vechi, pentru că dacă are deja 40 de ani, dacă mai adăugăm încă 30 de ani, probabil nu o să ne convină când o să fim la pensie ce vârsta apartamentului. Deci și atunci are sens să ne ducem către un bloc. Deci să știm de la început ce vrem. Asta e important, să fim hotărâți. Exact. După care, dacă e vorba, ok, peste 10 ani să mă duc, mă uit să-l revând, mă uit la diferența de preț. Pentru că cel mai probabil în București un bloc, o garsonieră, un bloc nou se duce undeva la 120.000, pe când într-un bloc vechi putem să găsim și chiar 60.000, 50.000, 60.000 care să fie tretabilă pentru regim hotelier. Și aici este o idee interesantă că prețul de închiriere pe care tu îl iei când îți pui proprietatea pe Booking, pentru că aici încheiați aceeași zonă, să zicem că ambele proprietăți arată bine, diferența dintre o garsonieră în bloc vechi versus una în un bloc nou nu este foarte mare. Adică prețul de achiziție al apartamentului nu se va reflecta și în prețul de închiriere per noapte. Pentru că pe om îl interesează să arate bine. Da, poate e diferență de, 10-20 de lei, dar nu ceva sesizabil sau proporțional cu diferența de preț a apartamentului. Și atunci, randamentul pe care îl vom obține dintr-un bloc, din investiția într-un bloc vechi, va fi mai bun decât investiția într-un apartament nou. Dacă ne uităm strict la randamentul care reiese din închiriere. Da. Aici, într-adevăr, mai este un avantaj și cumva mă duc la ultima întrebare pe care ai pus-o despre apartament renovat sau nerenovat. De cele mai multe ori, într-un bloc vechi, o să luăm un apartament nerenovat. De cele mai multe ori, investițiile sunt prin credit. Asta înseamnă cu un avans de 15%. Dacă noi luăm o garsonieră într-un bloc vechi pe care va trebui să o renovăm, renovarea va trebui să suportăm noi din buzunarul nostru. Adică la un 10.000 de euro avans, ne va mai trebui să am încă vreo 20.000 să renovăm apartamentul respectiv și să mobilăm și așa mai departe. Pe când, dacă ne ducem către un apartament deja renovat, ceea ce am găsit în blocurile noi, atunci direct putem să luăm 15% din suma respectivă și să fie doar 15.000 de euro, da, să spunem, și ai 20.000 de euro. Adică bugetul pe care îl scoatem efectiv din buzunar și pe care avem nevoie pentru a face investiția respectivă și a duce la finalizare, să putem să închiriem în regim hotelier, este mai mică la un apartament pe care e deja renovat. Deci să ținem cont și de suma aia, da, pe care trebuie să o punem. De bugetul pe care îl ai, că dacă tu ai doar 20.000, e clară treaba că nu poți să iei un apartament pe care să-l renovezi tu, pentru că 20.000 costă doar renovarea lui.
Acum, dacă tot mi-ai răspuns la ultima întrebare, o să merg la cea din mijloc, pe care n-am atins-o, și anume garsonieră sau apartament cu 2 camere. Care crezi tu că e răspunsul câștigător aici, mai ales pentru cei la început de drum, că pe ei luam în considerare? Într-adevăr și suma este mai mică, să zic așa, că prețurile apartamentelor sunt mai mici la garsoniere decât la 2 camere. Dar o să merg pe ceva general. Nu se aplică, evident, în 100% din cazuri, dar un lucru general valabil este că garsonierele oferă randamente mult mai bune, pentru că sunt și mai căutate, undeva la 70% dintre rezervări sunt pentru 2 persoane. Dacă mai adăugăm aici și, nu știu, poate o garsonieră puțin mai spacioasă, astfel încât să avem o canapea extensibilă și să mai adăugăm acolo pentru încă o persoană, astfel încât să targetăm și familiile cu copii până la 11 ani, deja probabil ne ducem vreo 80% dintre rezervări. Deci varianta câștigătoare dintre o garsonieră și mai puțin riscantă, să zic așa, între o garsonieră și 2 camere, cu siguranță este garsoniera. Pentru că targetăm cumva și persoanele care călătoresc singure în interes de business, serviciu și așa mai departe, și persoanele care călătoresc cu un cuplu, dar și familiile cu un copil, deci o plajă destul de ridicată și nu ne adresăm doar turistilor, pentru că și asta e important. Nu, că până la urmă investiția faci pentru tine, nu neapărat pentru a scoate bani din ea, întotdeauna se întâmplă asta. Și atunci, cumva, trebuie să te gândești și la varianta, să zicem, de mijloc, pe care trebuie să o iei în considerare. Dacă mai ai ceva de adăugat la capitolul ăsta? Da, ca să sumarizez așa și să fac efectiv un rezumat despre ce am discutat, varianta cumva pe care aș vedea eu câștigătoare la prețurile care sunt în 2026 și în majoritatea orașelor, am avea o garsonieră și dacă ne permite bugetul să renovăm, ar fi o garsonieră, un bloc vechi, pe care să o renovăm, evident o zonă bună, dar nu chiar așa orice garsonieră, dar să fie într-o zonă bună, pentru că și nerenovată, dar pe care să o renovăm noi, pentru că în felul ăsta putem să atragem și să avem un grad de ocupare mult mai ridicat, pentru că atragem mai multe tipologii de client. Adică atragem undeva la 80% dintre tipologiile de client. Evident și ne protejăm și de anumite riscuri, auzim petreceri, tot felul de lucruri de genul ăsta. Exact. Nu prea poți să dai o petrecere în garsonieră, adică tu cu prietena nu prea poți să dai, dar dacă e vorba de un apartament cu 3 camere unde stau 2-3 cupluri, atunci se poate ajunge și la situații de genul. Deci cumva diminuie și riscurile prin treaba. Da, deci ajung să diminuezi și riscurile. Uite, ai făcut o concluzie foarte bună, pentru că la asta mă și gândeam, cumva să rezum discuția noastră la exact alea 3 puncte, și anume garsonieră nerenovată într-un bloc vechi. Parcă ceva de genul ăsta ar suna. Exact. Mihai, îți mulțumesc frumos pentru informațiile astea. Sper că au fost de folos celor care, iată, sunt la început de drum și care nu știu în ce să investească banii ăștia pe care au sau, nu știu, ce să-și aleagă pentru ei. Cred că informațiile astea vor fi folositoare și vreau să punem punctul pe ei și data viitoare, așa că te mai așteptăm aici la GFM. Cu mare drag, un weekend minunat. Mulțumim la fel.